Bună ziua, dragilor! Numele meu este Niculina Gheorghiță, sunt psiholog clinician principal, sunt trainer de dezvoltare personală și spirituală, iar în doTERRA am rangul de Diamond. În acest proiect eu o să vă vorbesc despre afirmații săptămânale. Vă voi aduce săptămânal câte o afirmație în atenție. Astăzi vom începe cu a vă prezenta tehnica afirmațiilor, adică cum să faceți niște afirmații mentale, în așa fel încât să devină niște atitudini sau comportamente benefice pentru această perioadă interesantă pentru fiecare dintre noi. Să încep cu începutul, cum am ajuns eu la această tehnică. Prima dată m-am întâlnit cu tehnica afirmațiilor în 1990, când citeam în manuscris cartea care ulterior a fost editată, Jocul vieții și cum să-l joci, de Florence Scovel Shinn. Este o psihologă din America care a scris în 1930 această carte. La finalul acestei cărți sunt trecute o serie de afirmații, iar autoarea recomandă să le folosim de fiecare dată când avem un gând negativ sau ceva care ne perturbă echilibrul nostru mental și emoțional. Și erau foarte multe afirmații și le-am repetat foarte mult timp, foarte mulți ani. De exemplu, fericirea mea este clădită pe o stâncă, este a mea cum și pururea, și multe alte afirmații care cumva să ne ajute să trăim peste orice experiență trecem de-a lungul vieții. Al doilea moment când m-am întâlnit cu tehnica afirmațiilor a fost în 1994, când într-o carte de-a lui Ivanhoe, poate ați auzit de Umbra Michael Ivanhoe, este un autor francez de origine bulgară, și el scrie în cărțile lui să repetăm de fiecare dată când avem un gând negativ sau ceva care nu ne lasă să stăm liniștiți sau să adormim liniștiți, să spunem o afirmație gen eu sunt bucurie, eu sunt pace, eu sunt fericire, eu sunt liniște și așa mai departe, orice avem nevoie pentru crearea unui interior în echilibru. Și am spus și ce a spus Ivanhoe foarte mulți ani, m-au ajutat foarte mult aceste afirmații, iar în 2010 m-am întâlnit cu școala Ramta, unde acolo se explică cum se fac afirmațiile, în așa fel încât, pe lângă eu sunt bucurie, era introdus un cuvânt nou care este din totdeauna. Eu sunt din totdeauna bucurie, eu sunt din totdeauna pace, eu sunt din totdeauna liniște și așa mai departe. Și mi s-a părut foarte interesant această abordare, acest cuvânt din totdeauna, și l-am înțeles după un timp. Acest cuvânt din totdeauna te scoate în afara timpului și a spațiului, pentru că tu ești o ființă eternă și din totdeauna ești și poți să fii așa cum îți dorești. Pentru care am ajuns la acest concept de creare a realității proprii cu ajutorul minții. Acum o să vă explic tehnica afirmațiilor, având la bază multă neuroștiință, studiez neuroștiința de 10 ani, având la bază psihologia cuantică, psihologia clasică și părți din spiritualitatea lui Ivanhoe, a lui Rudolf Steiner și așa mai departe. Și toate acestea m-au ghidat ca să pot să fac această tehnică sau să o prezint în acest mod. Poate ea nu e inventată de mine, tehnica afirmațiilor, așa cum ați auzit, din 1930, doar că eu am pus-o într-o formă care să fie accesibilă și pe înțelesul tuturor. Pentru că nevoia mea este, înainte să fac ceva, să înțeleg de ce fac acel ceva. Adică să fie foarte clară intenția. Vom începe. Tehnica afirmațiilor este o tehnică pe care o putem realiza în fiecare moment al zilei, însă avem nevoie de 10-15 minute de concentrare doar pe acea afirmație. De ce? Creierul nostru funcționează conform unor lungimi de undă, iar lungimea de undă optimă pentru a introduce o informație conștientă, din conștient în subconștient, este lungimea de undă theta, alfa, delta, gamma. În mod normal, creierul nostru este într-o lungime de undă beta și în lungimea aceasta de undă este conștient și atent la tot ceea ce se întâmplă, deci nu putem introduce în subconștient o informație conștientă. De aceea, o afirmație, în neuroștiință am găsit explicația că în momentul în care se repetă un cuvânt sau o afirmație de 21 de ori, creierul tău poate să ajungă într-o altă lungime de undă, în așa fel încât putem să vorbim
de a introduce acea informație în subconștient. Pentru că o informație să devină atitudine sau comportament, care înseamnă o acțiune care vine firesc din interior, știți expresia de la sine. Nu trebuie să mă gândesc, stai, acum trebuie să vorbesc frumos, stai, acum trebuie să fiu liniștit, ci pur și simplu o ai în permanență, se creează dacă ai introdus în subconștient acea informație așa cum vrei să te manifesti. Și dacă repetăm de 21 de ori, o dată pe zi, o afirmație, timp de 6 luni, ea devine atitudine. Și apoi până la un an o consolidăm, adică din când în când o mai repetăm. Acum, important este că această afirmație, când o facem, să fim doar în prezent, doar acolo, doar în starea de mindfulness, adică să nu strige copilul după mine, să nu mă uit după la televizor sau mai știu la ce, că nu va avea niciun rezultat și atunci o să ne mirăm de ce nu funcționează. Tehnica afirmațiilor funcționează foarte bine dacă reținem aceste aspecte. Concentrare maximă, stare de prezență și intenția foarte bine stabilită. Ok, o să mă întrebați de unde vă dați seama dacă ați spus-o de 21 de ori sau de 30 de ori sau de 50 de ori, pentru că noi atunci când spunem afirmația, important să stăm doar cu atenție la acea afirmație, adică nu mai ne gândim la nimic altceva. Deci nici la numărătoare. De pentru care eu folosesc niște motelii, mi le-a făcut cineva, nu contează, găsiți orice care are o ață pe care puneți 21 de mărgeluțe sau de forme sau de orice, în așa fel încât după ce ați spus o afirmație, să treceți o mărgeluță ca fiind deja împlinită, adică făcută. Da? Când am ajuns la acest mod care este după 21, eu știu că am terminat afirmațiile, așa funcționez și așa lucrez peste 10 ani. Deci, un alt pas important, atenție, concentrare maximă, fără nimic care să mă perturbe în jur, mă ajut cu aceste mătănii sau mărgelii ca să nu număr, să nu duc mintea în altă parte. Și un alt factor important este tonalitatea vocii. Tonalitatea vocii să fie o octavă mai jos decât în mod obișnuit. Pentru că dacă vorbesc într-un limbaj și o tonalitate obișnuită, creierul meu rămâne în starea în lungimea de undă beta și atunci nu pot să introduc în subconștient. Atunci când eu folosesc o octavă mai coborâtă, imediat o să vă exemplific, în momentul acela creierul meu, tot concentrarea este acolo, în așa fel încât încetul cu încetul va intra într-o lungime de undă diferită ca să putem duce această informație în subconștient. M-am gândit la afirmații pentru această săptămână. Săptămânal voi pune câteva astfel de afirmații și o să și explic ce înseamnă această afirmație și care e intenția din spatele ei. Afirmația din această săptămână m-am gândit să începem cu ceea ce e mai important din punctul meu de vedere, mai ales în aceste momente, și anume, eu sunt dintotdeauna liniște și pace interioară. La ce mă refer când spun această afirmație? Mă refer la liniștea inimii și la pacea minții, adică să nu avem milioane de gânduri pe secundă și nici să nu fim foarte emotivi în zona emoțională. Și de aceea să stăm în observator și să luăm lucrurile așa cum sunt, să fim înțelepți și să ne putem lua deciziile pentru o viață minunată. Deci am să vă exemplific cum se face afirmația. Și deci vom mișca mâna, vom vorbi cu o tonalitate mai joasă și ne vom concentra ca afirmația să știm sigur că a ajuns acolo unde trebuie. De obicei mai folosesc eu un punct fix de pe perete, pentru că în momentul în care îmi focalizez atenția doar pe un punct fix, mi-e mult mai ușor să nu-mi perturbe exteriorul, concentrarea mea. Deci puteți puneți ochii pe un punct fix, pe colțul unui tablou sau unui cui sau a unei ferestre, pe ce vreți voi, și cu niște mătănii în mână sau cu ceva ce ați confecționat și singur, că acum aveți timp, luați niște mărgele sau fasole sau boabe de fasole sau ce mai era, nu mai știu, orice, și faceți un lănțuc cu 21 de chestii peste care veți trece de fiecare dată după ce formulați și exprimați o afirmație. Acum, apropo de tonalitate, să fiți atenți, tonalitatea este mult mai coborâtă și așa cum
cum vedeți în continuare. Eu sunt dintotdeauna liniște și pace interior. Am fost foarte atent în acel punct, am terminat dispus, am dat o mărgică. Mă duc la a doua. Eu sunt dintotdeauna liniște și pace interior. O trec și pe a doua. Și așa mai departe până la 21. Deci e important să luați un punct fix, să vă auziți cu o tonalitate mai coborâtă și să rostiți lent cuvintele, ca și cum ar pătrunde în interiorul vostru, ca și cum din creștet până în tălpi, în fiecare celulă ajunge acea vibrație. Cuvintele sunt vibrație, iar ele sunt cele care ne creează realitatea. În funcție de ce cuvinte vom rosti, așa va fi și realitatea noastră. Ceea ce vă doresc este să vă faceți această afirmație. Ne vom întâlni peste o săptămână, când vă voi recomanda o altă afirmație și dacă aveți întrebări, poate ceva nu v-a fost foarte clar, le puteți pune în comentarii, o să vă răspund cu mult drag. Să aveți o zi și o săptămână minunată!